Salutare tuturor, aici de Evil Brothers și astăzi am venit cu un video informativ, nu? Adică, până la urmă, un video informativ în care vă anunțăm că o să venim la DreamHack și deocamdată avem ceva probleme cu Skype-ul până mă prind, aoleu, a intrat o brâșcă de la afară, brâșcă, ieși afară. De ce? Ești puțin. Scuzați Serios, pentru ești asta. puțin, serios. Matei, uite, mă strigă lumea acolo, băi rău. Da, serios? Serios, uite-te în chat. Ia mă. Uite. Uh, Uite, ai col, băi rău. Dodo și-a pus numărul ăsta ca să troleze lumea. Dar spune, bă, că eu mă cunosc cu băi rău. Da, mă rog. Oh, it's guy. Filmezi? Da, normal. Da, normal. Zici tu că faci acolo o promovare, ceva. Bă, tu știi că asta se termină dacă nu ne omorăm între noi, Nu se dă. nu? Fii atent aici. Tragere la țintă. Așa, și hai să zic că deocamdată avem niște probleme cu Praxul. Praxul. Și că o să fim la DreamHack. PvP. Șezi. Dreamer, comandui, Rafael, Pink and stuff. E staff. Și noi, adică de ce nu? Da, cum să mă, direct lumea vine să ne vadă după noi. Ce e Rafael? Ce e? Direct după aia. Cu noi direct. De Evil Brothers, știi? Ah! Mama lui Dodo. Ăsta a închis confa. Nu, n-am închis că am trebuie să microfon. Oh, Gigi. Stai un pic să-i mai dau ăsta odată. Bă, vezi, filmez că poate mai faci ceva. Da, filmez, man. Filmăm undeva la 2-3 minute. Eu cred că a trecut. Da, Aceeași mapă. Da, o trec, că e bună. Jbabang, copile. Și faci poți. Uite că nu pot să pun fishing. Nu poți să fii și? Deci, hai copile, hai. Nu-mi dai tu mie Katniss-ul, ci ți-l dau eu ție. Ești rect. Taci. Nu va trebui să faci asta. Te-am lăsat în 2 inimioare. Bun. Na bine. Câte frame-uri ai? Acum, momentan, cât filmez 40, așa. Ok. Adică nu știu cum se vede pe filmare, dar așa în computer e 40. Vezi, filmezi? Poate mai faci ceva. Undeva 30, uite. Să văd Poate și filmezi, poate mai faci ceva. Serios. Da, mă, filmez, mi-apare aici că filmez. Copile! Copilule! Hai, copile, Oh, hai. it's that guy! Oh. Îți dau cititere, îți dau cititere. Îți dau. Îmi dai zgârciu. Dacă m-aș regenera și un pic. Oh, ușor cu space-ul ăla, știi cum se aude? Știu. Vrei să o space? Da. Space la tastatură soft, știți? Oh, it's that guy! Rect 8 inimioare. Zici că ești Tony Brâșcă, ești cumva cu Tony Brâșcă. Da, știu. Hai, da, dobre. Foc pe zăpadă. Filmezi? De ce întreabă toată lumea asta? Nu, întreb eu, filmezi? Că sigur Da. mă. Acum. Filmez. Mă doare. Bam! Arată focul. Și acum critică. Da, ești Hai, te chiar. las în bas. Da, fix. L-am bătut pe dobre. Hai, cred că mai facem unul și încheiem? Sau două? Hai, două așa. Hai, două așa. Unul de fiecare. Stai al meu. Hai, și unul serios, știi, să vedem dacă reușim. Bă, bine, aia este serios. Uite, astea două serioase. Deci joca Tony Brâșcă, na. Dar focul să fie. Nu mai și arunci după aia, că tu ești șmecher, bă, tu ești șmecher, mă. Ce șmec te la. M-am oprit. Mă nimerești, bă. Mai ce cadou faci, mă?
Ce zici? Nu Ce știu. cadou faci, mâine? Deci dacă nu știați, mâine este ziua lui Dodo. Ha, Hai și acum încă ultimul. unul serios. Vedem. Așa, bun, haideți băieții. Oh. Mapa ta preferată. Sfârșim cu începutul? Mă rog, stai. Sfârșim cu începutul, da. Am căzut, stai să mă regenerez. Ce bani de tot ce spamează tot, dar îmi place. Bă! Hai, că te las să te regenerezi. Până acum erai mort. Știu. Oh, it's that guy, cool boy ro. Cole boiro. Fucking engleză, ce vrei. Cole boiro, Dodo. Aha. Băiatul cărbune, slăpos. Te vezi? Da! Du-te, hai, gata. Gata, hai, aici încheiem și noi episodul, ne vedem data viitoare cu Da, David! la Dini Hack. Păi cred că mai postăm până atunci, adică de ce nu? Cum să nu postăm, cum să nu, direct mai filmăm unul de asta. Da, hai, pa, salutare pe noi.